Salutare și bine ați venit pe canalul meu de YouTube. În acest video voi povesti problema pe care o am cu WordPress și ultima sa versiune 6.2.2. Și nu știu ce să zic, nu știu dacă este de la WordPress, este de la mine, de la firma de găzduire sau orice altă problemă, habar n-am. În fine, oricum, problema este următoarea. Nu mai pot să adaug o imagine, o legătură spre un site sau orice altceva din codurile care se puteau adăuga de la acest plus. Dau click-uri câte vreau și nu apare nimica, sau codurile care începeau pentru imagine, pentru cod, pentru orice altceva. Când apăsam slash sau bar oblică și i, mi-apărea o mică fereastră de unde puteam să aleg opțiunea de a adăuga o imagine. De data aceasta nu mai pot. Nu știu care este problema. Știu doar că aici scrie, nu știu dacă se vede, scrie începe să scrie text sau HTML. Este tare nasol. Din păcate. Și nu știu cum se poate rezolva această problemă. Dacă este de la WordPress, această problemă va fi rezolvată la următorul update. Dacă este de la mine, dar nu prea văd cum, eventual de la firma de găzduire, o să mă interesez și pe acolo. Pe scurt, aceasta este problema. Nu pot adăuga imagini sau legături sau orice altceva. Din păcate. Da. Mulțumesc că ați urmărit acest nou video scurt despre problemele mele. Vă mulțumesc încă o dată.